silent in dismay. It won't break this feeling down. If I conquer this my way, I'd devour, I'd surround. If it hurts you just a little, then it heals you when it's done. Disappointment is the anchor, resolution is the sun.
As the leaves start falling down and the shadows above our town, I can finally see you now. I see the fear inside your eyes, I see the pain hidden in your smile. I can finally see you now. Oh, we radiate all over the world. We used to radiate, get radiate, but now we're drowning. As the leaves start falling down and the shadows above the town, we used to radiate, get radiate, but now we're drowning. I see the fear inside your eyes, I see the pain hidden in your smile. I can finally see you now. I can Oh, we radiate all over the world. We used to radiate, get radiate, but now we're drowning. As the leaves start falling down and the shadows above the town, we used to radiate, but now we're drowning. We used to These roads intersect, on each one I reflect. These lines write my story, these places change me, each one replacing. Like night into morning, I miss the open air, the going anywhere, riding with you like we used to. Guess I'm better off alone, never know when I'll get home, but I know that home's where the heart is. Guess I'm better off this way, moving to better days, but I know that home's where the heart is.
this journey, I need not worry. I'll get where I'm going. I made it this far beyond where you are, and I'll keep on growing. I miss the open air, the going anywhere, riding with you like we used to. Guess I'm better off alone, never know when I'll get home, but I know that home's where the heart is. Guess I'm better off this way, moving to better days, but I know that home's where the heart is. Home's where the heart is. I'm standing on the edge of a cliff. Realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from heaven send with me tonight. Trying to find our place in this world. Șarpili, haide băieții! Traveling so far, Imediat să postez și pe Instagram, hai. dragonfly. Keep your secrets there, hide them everywhere. Just you and I. Just you and I. We'll never Alright, buddy, salutări tuturor de pe cea Lucia Power, Pixel, Alex, work Fortnite, is that Andrei, Vasilescu, rupeți like-urile alea, bă, Răzvan, start. Even if it hurts me, Kononov, Cătălin, I get scared. Just come take this risk now. We'll be prepared. Trying to find out Ștefan, te abonezi la mine! in this world. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Keep your secrets there, hide them everywhere. Iată Alex Fortnite 2.0 are 45 de abonați și cu mine 46. 46 de... Eu sunt numărul 46, să știi, Alex, da? Forțichi, sper să fii abonat la mine. Eu m-am abonat, tu ești abonat la mine?
Forțichi. Ok. Nu uitați să dați like-uri. Dacă ați reușit să facem 500 de like-uri în seara asta, jucăm și custom, da? Alrighty, booty! Let's get ready to rumble! Coming soon tonight, Major Lazer is crashing the shop. Get ready for a new look, new moves and new beats. Păi, mă lași. Și că Major Lazer e un mare artist de ăsta de muzică de la ei. La americani ăștia, cred. Că noi nu prea îl știm, pe nebun. Pentru noi e doar un simplu skin. Pentru ei, cum a fost Marshmallow sau dragi de asta. Forțichi, nu o dai. Oh, stai. Așa, băieții. Ia să vedem ce să iau și eu aici. Așa. Ok. Chiar care sunt pickaxe-uri la skin-ul ăsta, băieți? Or fi astea? Cum le desfap astea? Mamă, ce mișto arată asta. Mulțumesc pentru abonare, Jupiro. Încă n-am început custom, Ionuț Troie. La 500 de like-uri, dacă reușim, dacă nu. Opa, de la Alex avem un gift. Ia să vedem. Salut, frate, ce faci? Uite, 25 de lei de la mine. Pra! Câini, ua! Mulțumesc, Alex, ce faci, frate? Să moară tanțe. Cel mai mișto cadou ever. Să moară tanțetili. Ala e. Pă bune, chiar am uitat pe shop și am zis că e mișto ăsta. E chiar mișto ăsta. Dar nu vreau să dau banii pe el. Gen. Apreciez mult, Alex. Chiar îmi place. Pă bune, să mor dacă nu. Acum îl folosesc la toate. Stai așa. Pă bune, îmi plăcea din shop. Mi-a plăcut cum arată. Ai, da, la toate. Fuck, man. Forță, frate. Mulțumesc, Alex. Chiar e șmecher. Gata. Îi sparg acum cu skin-ul ăsta la arme. Mi-a dat rap-ul ăla mișto. Da. Chiar e mișto. Forțichi, nu o dai. E 500, nu? Mamă, forță, Alexe. Forță, de forță. Nu o dai. Fane, de ce ai 71 de K și ai Verify? Pentru că sunt Ștefan Remac de aia. Nu, dai cu mine. Ți-o iei direct. Sunt din clan mafiot. Alrighty, booty. Alo! Am venit Casi iar cu donațiile. Ce faci, frate? Care ești, frate? Casi, ZZ Casi. Yo. Hai să facem una machedonească, așa vă invităm la dans. Zile, Casi, hai! E cu trandafirul, goalea. Cum e? La fereastra mea. Ala, frate! Să moară tanțetile! Ha! Sus piciorul! Scra! Să moară tanțeta. Mulțumesc, Casi, forținii. Imediat începem acum. Uite că am deblocat skin-ul ăsta, am făcut toate challenge-urile nebunilor, alea cu kill-uri, cu... Of, nu dai cu mine. Ce zici, Casi? Care ești, frate, pe chat? Unde ești? ZZ, Casi. Ce faci, nebunule, care ești? Am făcut și prestige și tot, nu dai cu mine. Am jucat offline. Rupeți like-urile la 500 de like-uri, jucăm custom. Dacă nu facem 500, nu jucăm. Alții fac 10.000 de like-uri, eu vreau 500. Nu vreau 10.000, 500 vreau. Alrighty, booty.
Până atunci voi juca solo, să le rup, sparg fața cu nou rap de la Alex. Stați să dau drumul la botul ăla dacă vreți să jucați cu coinuri, cu drăcicu. Stați un pic. Gata, i-am dat drumul și la bot. Să eu dau la bot. Haideți să vă dau la toți de pe live niște coinuri, băieții. Să vă jucați cu ele. Add points. Stai așa, vă dau la toți câte 10.000 dacă să fie acolo. Gata, băieții, v-am dat câte 10.000 la toți. Forțichi, nu o dai. Că ți-o iei direct. Fuck, man. Cât ai donat Casi până acum? Mai știi? Că tot ai donat zilele astea. Cred că te apropii de 10 euro. Dacă te apropii de 10 euro, să-ți dau și mod. Ia să vedem. Hai că mă uit eu acum să văd că tu ai mai donat. Uite, ai 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ești la 3 euro distanță de mod. Dacă mai donezi 3 euro, când o să mai donezi, nu acum, oricând, alte zile, eu o să țin cont și o să-ți dau mod. Dar nu trebuie să moderezi, avem moderatori care moderează, doar așa, din respect. Forțichi. Ioane! Hello! Fuck, man! Ce faci, Ioane? Care Ion? Unde? Salut, Ion! Care Ion? John and More? A, ce bătaie le dau eu acum. Ioane, Ioane, toată lumea doarme. Wow. Alrighty, buddy. Dirty buddy, dirty buddy, dirty buddy. Anexa, hello. Apropo, gifturile și Battle Pass-ul meu au fost cumpărate. Alex Fortnite 2.0, donații de 1 euro, mulțumesc pentru abonare, respect, frate. Respect, fratele meu, nu trebuia să donezi neapărat. Să știi că sunt abonat în numărul 46, da? Eu le am la privat, nu se văd, dar sunt abonat la peste 3000 de oameni. Sunt abonat la peste 3000 de abonați de-ai mei. Nicio problemă, cu plăcere, fratele meu. Forțichi. Ia să vedem acum ce se întâmplă aici. Adică vreau să verific repede mouse-ul. Să văd dacă este pe 1600. Ai, frate, mă, lasă-mă cu sinapsul lui mama. Hai, frate. Hai, frate, mi se încarcă și mie. Ce se întâmplă, frate? Hai, frate, că vreau să fac aici la mouse și s-a dat trec. A, să face update aici. Am înțeles.
Băi, încerc scuze un pic că s-a dat în pisici aici. Așa, frate. Uite, nu era pe 1600. Băi, păi ce facem aici, frate? Vezi, de-aia nu mă jucam eu bine. Îmi sărise DPI-ul de la mouse, ești nebun? Gata, frate, hai să vedem. Mamă, ce mișto e skin-ul ăsta să moară Tanțeta, că e genial. Îmi place cum arată. Eu mai am și niște challenge-uri, nu mai știu ce am, nu m-am uitat. Pă bune, n-a venit nimeni la Snoopy Shores, ok. De ce? A venit, uite, aveam inamici. Avem un inamic, hai să ne batem. Haide dacă e, te ține. Haide dacă e. Haide, șarpili. Băi, cam puțin damage a dat. Cam puțin damage a dat ăsta al meu. Shotgun-ul meu. Cam puțin. Trebuia să fiu mai aproape. Ăsta, tactical-ul dă damage mai mare de aproape. Are bore. Șarpili! Daniel 2, ce faci, frate? Giovanni, Sneak, Triti 29, Scrpr, Moldovan Dragoș. Nu sunt la solo normal, că n-am mai jucat solo normal. Am jucat numai arena sezonul ăsta. Mi-a venit spumili pe arena. Am 3000 de puncte la arena. N-am mai jucat arena. N-am mai jucat solo, n-am jucat sezonul ăsta. Și bag acum niște solo. O dăm cu ăștia mai slăbuții pe aici, ai văzut? Black Shadow, ce faci, frate? Rupeți like-ul. Poate jucăm și noi custom dacă facem 500 de like-uri. Reușim? Alrighty. O să vină copiii cu stream. Lasă-i să vină, că ne batem cu ei aici. Îi batem. Îi batem. Unde să pun și eu asta? Că mi-e oarecum de cafeaua asta, că se răcește cu aerul ăsta. Ai vreun termos, mami? Cană? Să pun cafea. Că mi-e milă de ea. Vreau să fie mai fierbinte. Să o pun să țină, să stea mai mult cald, mai mult timp caldă. Ia uite, frate, cum se vede arma, rap-ul de la Alex. Fuck, man, băi, ce mișto-i, uite. Mersi, Alex.
Pumper, ce faci, frate? Andrei Bidică s-a întors pe forțini. Era bun dacă găseam și eu un sniper, ceva de distanță, un bolt, un heavy, sniper, un... Ia uite, a rămas mingea în aer, ești nebun, ia uite. What the fuck? Stă mingea în aer, stă mingea de fotbal în aer. Ștefane! Hop, rax la toate rahaturile. Să faci quest. Trebuie să mănânci. Ce să mănânc? Nu m-am uitat la challenge-uri, Alex. În gaura aia acolo? Pe lângă care am trecut sau care-i treaba? Hai că o să mă uit la challenge-uri dacă e. Și ce trebuia să fac acolo? Să mănânc chestii de acolo? Sunt chestii de mâncat în gaura aia? O să mă uit și eu la challenge. Că le-am... Sezonul ăsta chiar am făcut toate challenge-urile, uite. Mi-am luat și skin-ul ăsta care ți lei cu prestij. Băi, e genial skin-ul ăsta, îmi place cum arată. Apa albă, așa îmi place. Welcome to Cowboy City. Uite și boltul. Gata, băi, ți-am găsit și boltul. Ăștia să bată aici, ești nebun? Ce vrei? Parcur extrem aici, ia uite. Trebuie să nu uit că nu pot să trag aici. Că m-am bătut toată cu unul aici, în zona asta, și vreau să pun build în loc să trag. Deci să am grijă. Hai, continuăm. Wow! Direct. Ia uite la acolo, e șobolan. Ceabalane! Mamă, câte bombe, fratele meu. Mersi, baby. Ia uite, avem aici cana șmecheră. Cum se bea din asta? Așa. Bă, hai că... Să ține de dos. Las-o, Bogdan, acolo. Faci mine. Hai, niște gloanțe de shotgun, hai, băieți. A. Hai că mi-a dat de shotgun, mi-a dat. Uite, copacul ăsta e invizibil, what the fuck? Cineva nimic. I-a lăsat cu skin-ul și ce-a dat copacul, invizibilitate. Băi, cu limbarnița. Șobolane. Mama, am obișnuit cu 500 de materiale de la arena și mi se par foarte multe acum, 700.
Stai că aici avem și roboți. Hai că trebuie să fim bandiți aici. Woo! Let's go, bradere. Aveam lamă să... Deci cum am dus la John? A fost bun. Tu te pisici de aici. Hai că dacă eu dădeam cu asta era schema de ninja. Oh. Pe cine să-l las pe ăla? Vrei să-l las în pace? Da, cred că era bine să-l las în pace. Ia să vedem ce challenger sunt băieți. Junk Store. Consum glitched foraged items. Alrighty. Smash and grab. Land a hot spot. Interesant.
Se întoarce double pump. Mamă, nebunie, fratele, mă. Mario Elite. E circ. Dacă se întoarce double pump. Mamă. Îți dai seama cu combat pump double, cum ar fi? Wow. După ce că e combat, adică e șmecher rău el, ca și arma așa, ma să fie și double, wow. Să poți joci cu două, adică, wow. Genial ar fi. Ar fi genial. Combat plus pump egal minigun. Minigun e copil mic, am înțeles. Spam, adică. Nadia Galea, hello, bine ai venit. Ok, brother-ilor. Băi, ce mișto e landing-ul ăsta, ia uite. O să apară și Greasy. Super tare. A, încerc să intri și nu te bagă. Am înțeles. Ia să vedem băieții pe cine. Oh, avem și shotgun, am înțeles. Genial, chiar. Wow, și drum gun albastru. Fuck, man. Băi, ce loot șmecher. Blanadă, Blanao. Lootul Blanao aici, pe zonă. Dacă găsești și niște miniuri, ar fi genial. Uite că am găsit niște ciuperci până alta, multe așa grămadă, așa că o să le consumăm aici. Și un are. Mai bine lăsam pe ăla în pace, Alex, este? Da, mi-a plăcut să încerc o schemă. Mamă, mi trebuia un ce și făceam și eu asta. Dar poate îl fac aici, vedem, că găsesc unul aici și unul sus.
Așa, și acum găsim unul aici sau sus? Verde sus. Aici, gata. Ala, ia uite, l-am făcut pe quest. Băi, da, mi-arată bine Alex în 21 pe live? Ia uite-te. Că eu nu văd bine. Alrighty, booty! Salut, Max! Hasi, ce faci, frate? Mamă, mulțumesc, Giovanni. Fai, da, mamă, forținii. Băi, e bine. 19. Ok, Alex. Se pare că nu vom juca custom în seara asta. Nu cred că cu 20 de oameni pe live strângem noi 500 de like-uri. Haide! Pe o... O, lamă, frate, ia uite. Lama, băieții. Da, vedeți, nu e mare diferență între Fortnite și Overwatch. Doamna lamă, bună ziua, ce loot aveți dumneavoastră? Ia spuneți-mi. A, da e. Mama, hai că am gloanțe, am de toate, suntem boși. N-am un sniper, dar să vedem. Beware the Horde. Rogue Chini, salut. Overwatch nu astăzi. Nu, chiar aveam chef de un Fortnite astăzi. Și chiar am zis că, bă, poate o să vină oameni mai mulți. Mă gândeam că o să vină așa în gen la 70-80, cel puțin, poate și 100. Și facem repede 500. M-am gândit că într-o oră facem 500 de like-uri lejer cu 100 de oameni pe live. Dar se pare că nu e așa. Asta e. Că vreau să jucăm custom. Alex Craft, salut. Skiller, ce faci, frate? Sharkily. Poate m-am găsit și încolo. Hai, încolo să mă găsești. Nu. Ce zici, cocoșel, acolo? Să m-am găsit. Încă o lamă? De unde atâta lame? Să ai un nor de ăla. Am găsit două lame. Într-un aici. Iată că se bat doi șobolani acolo. Hai și noi la clean up, dacă e. Ia uite-i. Ota-la. Ota-la. Alrighty, booty. Hai că i-am luat un pic din armură. Da, nu stau să mă bag cu el în zona acum. Băi, e foarte ciudat oricum august ăsta, că de obicei, adică anul trecut a fost cald până la jumătatea lui septembrie, dacă mai țineți minte. Și acum e august și cam răcoare, fratele meu. Ciudat august. Mamă, cred că o să avem o iarnă de aia gravă. Dacă a început frigul din august, cred că iarna asta o să fie teroare. De aia cu viscoare, cu trăci. Cu gheață, cu Să moară. Mulțumesc, Alex Craft. Hai cu uinu, hai băieți. umbrela.
Forță, mulțumesc pentru abonare, Alex. Ce faci, Bogdane? N-am și eu un sniper să le dau și eu de la distanță. Ia uite-l pe ăsta. Găsesc și eu un sniper pe aici, băieți. Asta e singurul meu sniper, AK-ul ăsta. Singura mea armă de distanță, AK-ul. Haide! Salut, Maven! Ce faci, Maven? Sneak! Kononov! Cătălin, salut! Nicola! Da! Aș dori să fac și niște custom, dar să se strângă mai multe like-uri. Da, nu prea cred. Adică eu vreau să cred, dar... Unde sunt oamenii? Am văzut că sunt niște live-uri de-astea periculoase la ora asta, de-aia e Max Infinit, fratele Max, pe forță, cu 10.000 de oameni, de-aia nu e nimeni aici. Mi-am ales cam nasoală ziua de live. N-ai cum să o dai. Life is Strange. E mișto jocul? A, așa e jocul ăla, orice alegere schimbă jocul? Am înțeles. Da, e mișto atunci. Dar îmi pare că dacă îl joc eu nu se uită nimeni. Ideea e că orice joacă Max se uită lumea. Dacă îl joc eu o să zic că joacă Fortnite. Lol. Tu te uiți la orice, Alex, adică tu nu ai pretenții, nu ești ca ceilalți. Tu te uiți și dacă, adică mă susții pe orice tu. Eu zic așa de lume în general. Dar oricum, hai să facem win-ul ăsta, nu contează. Nu contează, Jean boxează, Maricica la antrenează. Haide, Șarpili! Mamă, nici nu i-am spart cap. Du-te. Ia uite-l, frate, ce... Ia. Și tryhardist și mi-a dat-o direct, ești nebun. Ce l-am subestimat. L-am secat și m-a secat el. Mulțumesc, Hasi, forță.
Da, am vrut să-l înjur, dar m-am oprit. Na, nu mai vreau să înjur așa mult. N-are rost să mă întocesc nervii cu toți nebunii. Băieți, cred că mai e un pic și să face pizza. Pizza, riba! S-a făcut pizza, riba? S-a făcut pizza! Aha, pizza! Bă, parcă mai e funny la arena aici, nebun. Nu știu, solo ăsta nu are niciun farmec, niciun... Nu știi de ce-l joci. Mai bine joc aici, am 3000 și parcă-s mai motivat aici. N-am motivare la solo, să mor dacă am motivare la solo. Joc prost la solo, că n-am motivare. Mai bine joc la arena. Haide dacă e șarpile! Pizza! Vă invit la pizza, băieții. Să moară tanțetilii, nu mă dai. Oh, Doamne! Mulțumesc, Alex. Să moară tanțetilii, dacă nu o dai aici și așa. Mersi, băieții. Oh my god. Pizza de pizza. Ala e. Băi, mulțumesc tuturor care sunteți pe live acum. Voi sunteți nebunii care mă susțineți. Restul nu mă susțin, frate, cu adevărat. Restul nu contează. Voi contați. Porțichi. Mamă, dacă nu, spargem acum. Respect Giovanni, Forțichi. Băi, abia aștept să vină wow ăla, să joc și eu wow, frate. M-am îmbolnăvit pe 27, nu mai... Să treacă timpul mai repede. Mai repede dacă e. Haide, Jorbili! E genială. Oh my fucking god. Mamă, toate pampurile din lume e aici. Da, v-am zis eu că e toate pampurile din lume aici. Da, sunt la 3000. Bă, da, să mă auzea un chest, unde era? Asta era.
Mamă, câte gloanțe. Hai că acum iau snipe. Pizza time, snipe time. A fost box la marginea zonei. Ai auzit? Și mă enervează ăștia de luptează casele din interior. Unii așa au stilul, unii. Ați observat? Ai impresia că e casa nelutată și este lutată. Cred că avem un sniper aici. Vezi că nu s-au urat. Gloanțele, le-ai uitat acolo. Da? Le-am luat turbatul. Mai erau astea. Bă, da, se bate ăștia. Trebuia să iau Big Shield, nu, că vreau sniper. Eu nu mai găsesc. Chiar mă auziți bine de aici, de la distanța asta? Oh, ok. Darkness, salut frate. De ce n-aș trăi? Ce a murit? Ce-am pățit? De ce să mor, frate? Nu mor cai când vor câinii. Mulțumesc pentru abonare.
Sunt activ de vreo 2 luni, nebunule care ești. Ia uite-te pe canal, de vreo 2 luni încoace fac live în fiecare zi aproape. Tu ești ăla inactivă. Darkness. Tu ai fost inactiv 2 luni pe canalul meu. Unde ai fost 2 luni? Uite, vezi, am jucat vreo 4 zile Overwatch, deja au plecat, nu mai vin pe canal la mine, că Ștefan joacă Overwatch, nu mă duc. Piesa asta este hit, dar spătarul n-a murit. Dacă mi-ai donat... Dacă mi-ai donat 1.000.000 de euro, mă duce în Disneyland. Forță, Mădăline! Oh! Ce-ai pățit? De ce ai construit? Ia uite, vin că ai tot skin-ul, vezi, s-a făcut tot. Calamity, vezi? Ce mișto, s-a transformat în Calamity. A apărut totul la jos. Vezi? Da. Top. Mădălin, salut Mădăline! Darius Studios, salut! Cred că a închis Max Live, a început băieții să vină. Haide! Păi ce... Salut Miki! Mulțumesc pentru abonare, Darius! Păi donează, Alex, cine te ține? Tu ești ca cățelușul părul creț. Cățeluș cu părul creț fură donația din coteț și se jură că donează și l-am prins cu donația în gură. Când donezi, frate? Rupe-te pe donații, haide! Haide, arată portofelul! Băi, ca să vedeți, uite Alex, fii atent, că tu ești mai corect așa la gândire, gen. Zi, frate, ca și acțiune, da? Ce acțiune e pe Overwatch competitiv și ce acțiune e pe Fortnite competitiv? Chiar dacă mă duc eu la bătaie în zonă, dacă nu mă plimb pe aici ca turbatul ăla. E boring rău jocul ăsta pe lângă Fortnite, da, pe lângă Overwatch. Dar nu-l înțelege lumea. Asta e păcat. Ia să vedem, frate. Niște match-uri aici.
Ai, frate! Cum nu l-am luat? Asta am dat pe lângă, dar primul a fost pe el. N-ajunge până acolo. Nu cred că ajunge. Ce imaginezi? Că mănânci pizza și trage că arunci pizza pe așa și castrezi. Dacă mai e ăla să se schimbe automat? Da, ce? Material. Da, la. Ce schimb material? Nu știu, să mă jucăm. Da, am. Hai, cum am dat, dracu. Putem morții tăi. Îmi bag pula în jocul ăsta. Să-ți bă dracu să mănânc pizza. E bunilă. Hai că e luat cu 5 lei. Dar n-ai luat. Nu ți s-a. Da, frate, mamă, ce a dat-o. Bă, nu, pe lângă, ești bun rău, gul smupăr. Mamă, mamă, joacă de rupe asta. Pe bune, ia uite, se prinde singur în storm, ia uite. Mamă, ce paralizat e. Ai, mă! Are acțiune, da, așa e, Alex. Adică e acțiune continuă, non-stop, nu stai degeaba. Deloc degeaba. Nu stau, da. E 500 de like-uri. Asta. Unde am, băi? De unde ai luat contul? Nu eram eu nebunule, era un inamic care m-a omorât pe mine. Nu eram eu, n-am Gold Trooper.
De ce mi-am dat barba jos? Pentru că mă încurca când mâncam pizza. Să-mi bag pula în ea. Mulțumesc, Lorix, pentru 5 lei, porțini. Băi, e bună pizza. What the fuck? Hello, Anca, ce faci? Scuze pentru limbajul licențios, dar aici pe canal e un fel de parazici aici. Dacă vrei să suși pula, fă-te polițist. Dacă vrei să o iei la muie, fă-te polițist. Cum zice paraziți? Aici e canal de porno, dacă nu știați. Ala e. Nu termometru, ziceam termometru. Ce, mami? Arde-l pe țăran, dă-i! Sunt copii de 9 ani pe live care ascultă paraziții. Dacă nu ascultă paraziții, să se ducă pe alte live-uri. Să se ducă pe alte live. Știi ce trebuie să faci la arena? Hmm? Ce trebuie să faci la arena? Ce este? La arena. Du-te în Tilted. Hai, băi, mă duc în arena în Tilted. Andrei zice că dacă nu ies cu 5 kg, King of Tilted. Să fac mai construiești. Ce mai postezi? Păi nu postez clipuri, Darius, că nu prea am timp, nebunule. Lucrez mai mult. Cu YouTube-ul am lăsat un pic mai moale. Fac live-uri mai mult. N-am timp să postez. Darius. Live-uri cu Fortnite, cu Overwatch, cu... Poți să te uiți să vezi în clipuri ce live-uri fac. Nu cred că joc custom. Dacă nu atingem chat 500 de like-uri, nu o să fac. Scrie în titlu, la 500 de like-uri. Ați dat 500 de like-uri? Îi facea cu 500 de clături. Eu am aproape 14 ani și nu ascult paraziți. Nici eu nu ascult, dar știu multe piese de la ei. Ascultam când eram puști, rupeam pe paraziții, pe Biugi Mafia, La Familia. Ia vezi, Tilted am direct. Eu am fost cu Vagabonții când eram puști, pe bune, eram nebun rău de tot. Am fost și cu un grup de punkeri, ascultam Prodigy, aveam lanțuri la pantaloni, curea cu cataramă la gât aveam, frate. Băi, voi ați merge vreodată cu curea cu cataramă de aia mare, de pus la pantaloni, am tăiat-o scurt și mi-am pus-o la gât, ești nebun? Ați avea tu să ieșiți cu așa ceva? Băi, eram nebun rău, fratele. Eram exact opusul la ce vedeți voi pe live. Un băiat care nu înjură, care vrea să... Adică am și eu gen mă duce capul și vreau să am o inteligență, să încerc să vă învăț niște chestii, dar am fost și nebun, frate, adică nu am fost băiat de la cu minte, am fost psycho, maico, să moară dacă nu. Am avut și conflicte cu toți nebunii, cu poliția, cu toate. Tilted, frate, haide! Am fost și în galerie la Dinamo, eram pe Savage, am avut abonament acolo, mergeam la peluza Cătălin Hâldan cu tryharderii. Dar m-am lăsat și de fotbal, că nu se merită, frate. Nu m-am uitat la fotbal. Am auzit, eu nu mai mă uit la fotbal de vreo 5-6 ani, da? Și am auzit că Dinamo e pe ultimul loc. What the fuck? Deci mai bine că nu mai mă uit, ca să nu-mi fac rău. Deci e bine că nu mă uit, că dacă vedeam pe Dinamo pe ultimul loc, făceam spume. Mamă, era un sniper bun acolo. Nu ai cum să-l iei, că n-ai. Taci, mă. Ai făcut-o, da? Nu merge! Bă, bune! Băi, am zis că mă aruncă impulsul până nu merge. Păi dacă nu poți să faci nimic, Am înțeles. mai du-te, da. Ai de mama mea. Mai du-te, da. Aoleu. Craiovist, bravo, frate. Mai du-te, dacă întâi. N-are să mai joc arena, îmi pierd punctele aiurea, am ajuns și eu. M-am luptat să ajung la 3000 și n-am chef de arena la ora asta. Mi-o iau aiurea așa.
Bă, s-au dat ceva like-uri, să știți, 145 e ceva. Ținând cont cât suntem pe live, e mult. Mai bine joc Overwatch. Cristiane, ce faci, frate? Na, am zis și eu că merge impulsul, dar nu merge. După cum ați văzut. Am crezut că merge impulsul. Băi, băieți, eu mă bat pe Overwatch, că vreau să mai joc la competitiv, că merge bine, să ajung și eu gold. Sunt aproape de 2000 și n-are o să joc Fortnite, că văd că nu e treaba. Adică mai bine stau cu 20 pe Overwatch decât cu 20 pe Fortnite. Acum mă bat pe Overwatch. Schimbă thumbnail-ul și titlul și toate astea, imediat. N-are rost, frate, să stau așa. Am crezut că vor băieții custom. Dacă nu vor băieții custom, mă bat pe Overwatch. Băi, m-am distrat și pe Fortnite, adică mie mi-a plăcut să mai joc și Fortnite. Păcat că nu mai ai barbă. De ce, frate? Ovidiu Pop, ce? E bine și fără barbă, ce? Nu poți faci, nu poți să lucrezi cu barbă, nu poți să... N-ai cum să... E mișto și cu barbă, dar dacă ești miliardar, stai cu barbă, te plimbi cu motorul, chestii de genul, dar... Dacă trebuie să lucrezi, nu e bine, frate. Așa, băieții, haide! Băi, am trimis unei fete să ieșim la un sub, mi-a dat bloc și unblock. Lol. What? Câți fac? Cum te le găsești tu la mă? Te duci unde sunt eu acum? Nu se simte. Hai la bana. Hai cu Uber și merge decât pe Mulțumesc, Ovidiu. Așa, băieții. Mai vrei pizza? Da. Da. Da, baby. Bobu. Ce ai? Boboșor. Te-ai strigat? Eu? Da. De ce? Vorbește aiurea. Pe ce am zis? De șobolan, de 10.000 de astea. N-am zis nimic. N-am zis, mami, un pic.
O secundică. Mă frib la ambele degete. În cauza mea? Nu, am zis, baby, eu sunt ok. Ia și bă. Iată că a venit a doua felii de pizza. Dar nu ia. E din a doua tavă? Da. Mă- Prima s-a mâncat. Păi cine a mâncat după prima? Eu n-am avut și eu două felii? Una? Una tu, una eu, una mama. A, sunt, da. Zi patru și câte două șocolade. Nu n-am mâncat două. Eu. Așa, băieții, are. N-are mic. Eu am mâncat eu două. Haide, dacă e. Stai aici. 1900. Hai că facem 2000 acum. Mă joc și eu frumos cu Reaper, like a boss. Double shotgun. Uite, în Overwatch este double shotgun, e Reaper. Reaper e ca și cum ar avea double shotgun, nu? Rob, păi da, că la cap poate să dea one shot pe chat, ai văzut? Are damage mare. Rapid! La 11 se mănâncă. A, este. Legi de măcar cu ce faia. Deci azi fără custom, fără Maven, că nu s-au strâns 500 de like-uri. N-avem șobolani niște. Mulțumesc, Darius. Când am deschis live aveam 25 pe live, deci n-ai cum să strângi 500 de like-uri cu 25 de oameni pe live. A, Mihai Nicolae, ce faci, frate? Acum te-am văzut. Și tu mănânci? Mihai, ce mănânci? Oh, porținii, dacă nu-i spargem acum pe Overwatch, forță. Hai să facem 2000 de puncte, să ajungem la gold, băieții. Era o muscă, mă, pizza și-a înghițit. Ai. Da? Pe bune? Hai, bă, zi. Minte, mami. Ești de aici dacă minți. Zi, băi. Nu mai vede nimeni niciodată. Nu, ce glume de căcat ai. Auzi la Andrei că era o muscă pe pizza și am înghițit-o. Hai, mă, că se... Nu știu. Ia uite ce, Alex, nu era, frate, nimic. Dacă îți dau un cap în gură, te arunc până și... Momentul în care mișca pizza musca asupra. M-am gândit că poate era lipit acolo, da, o mâncam, ce să-i fac. Fasole verde. Băi, vrei să ne faci poftă aici, Mihai? Ia uite, Mihai mănâncă fasole verde. Am și una la altă, pot să fac imediat. Vreau și eu fasole verde. Mâine. Deocamdată fac o pizza. Prin ușă, direct, proteine, da, era proteine musca. Musca țețe. Da, Squiller, da, frate. E bună musca, frate, ce vorbești? O joc una cu muște. Musca țețe. O joc una cu mușcoi. Eu sunt la sură. A, la cură. A, ce bombe la fotbal îți dau. Volane. Vegetarian, nu? Bă, noi avem un teren de fotbal acasă, e cam... Cred că e pe... situat așa pe vreo 500 de metri, nu? Sau cât e acolo? Câți metri sunt? 16... 2, nu știu, e destul de mare și am făcut cu porți, cu plase, cu nu știu ce, și mai jucăm jocul Andrei, respinsa sau fotbal. Am jucat și astăzi, m-a bătut cu 11 la 10, nu? 10, am condus cu 7 la 1, m-a egalat pe urmă, a făcut 8-7, am mai jucat,
10-10, 11-10. M-a bătut cu 11-10. Fotbal afară, ca să nu stați la calculatoare. Mai faceți mișcare, băieții. Noi jucăm fotbal afară. Facem și karate, jucăm și fotbal. Mai vrei pizza? Nu mai vreau eu. Dacă te mănânci, nu fac felii. Cură cu de toate. Ce faci? E cafea? Ah, ai luat cafea. Mănânce plin și stăbesc pe la vreo 80-90. 1, 2, 3. Ce zici, Darius? Zarzavat. Da, frate, dacă nu, când eram eu mic, plecam dimineața și până seara jucam fotbal. Dar nu spărgeam la mingi, iar cumpăram minge și puneam toți băieții bani să luăm o minge. Și toți contribuiam și luam o minge. Și jucam de toate. Pătrățel, respințea, fotbal, tenis, de picior, o grămadă de nebunii. Aha. Acum mai luat adică 2 felii. Acum se termine pizza în 20 minute. Ce faci, băi? Câte ai mâncat până acum? Cum una? Ai mâncat 2? Și mai mănânci 2? Nu. Băi, e prea multă, turbatule care ești. Ai mâncat 2, mai mănâncă una maxim, nu încă 2, 4. Și până anul ăla. Băi, vă faceți cât oile. Am mâncat 2 felii de pizza astea mari, mai mâncă încă 2. Păi la mine sunt 2 fără ciuperci. Bine ai revenit, Onea Darius. Uite ce Q lung e la DPS, ești nebun. Mi s-a întâmplat să fac 3 ori. Eu după aia. 5, 6 minute mi s-a întâmplat să stau. Cred că și mai mulți killer, 4-5 mingi. Luam de-alea de 35 de lei de cauciuc. Nu prea luam de-alea de piele sau vinilin. Luam de-alea de 35 de lei era. 25 era. De cauciuc așa și le bubuiai repede, vale. Era și așa se numea mingea. Minge de 35. Așa avea denumirea. Minge de 35. Marian a fost la fotbal. Băi, trăgea așa de tare Marian, fratele meu, Marian Florin, care e pe live și el. Eram în careul școlii și a tras de la mijloc o minge de aia de 35, a bubuit mingea, ești nebun. A bubuit mingea când a dat cu ea în perete. Dar el a avut o accidentare la gleznă, la înșe și s-a dus de acolo. Putea să fie mare fotbalist, că le avea cu dribbling, cu alea. El juca mijlocaș, dribla pe toți și eu jucam cu alt băiat atacanți. Ne dădea pase, dădea în gol. Uite aici e o blanșită în față. Da, este pizza de casă. E blatul pufos și moale. Vrei să te aduc o pizza de gata? E, scary. Băi, ce se întâmplă cu Q ăsta de 8 minute? Ești mincios, mă. Vor toți să joace DPS, este? N-are de tine, că îi rup până încolo. În două. Ți-ai luat una în față și de atunci s-a dus cariera ta de fotbalist. Avem o pizza? Lasă, frate, că aruncam cu de toate. Am aruncat toate sculele lui taică-miu pe balcon. Și era niște muncitori la canalizare și aruncam cu cartofi, cu ceapă în ei. Și a venit sus la ușă, ești nebun, și avea frate meu cheia la gât. Că așa purtam înainte, cheia la gât și a venit. Mamă, și a vrut să intre peste noi în casă.
Și am noroc cu o vecină care a zis, lasă-i că sunt băieți cu minți. Sigur n-au aruncat ei. Și ne-a lăsat oamenii ăia în pace. Când eram mic, m-am urcat pe pervazul de la geam la etajul 7. E o tablă atâta. Pe aia steam cu picioarele. Și noroc că a țipat un vecin de vis-a-vis, din blocul de vis-a-vis, și am intrat înapoi în casă. Puteam să cad de acolo. Eram psycho. Hai Nice. să ia Zilfa, da. Activating the barrier. Attackers incoming in 30 seconds. Breathe at first, you listen. Then I kill. Привет! Five, four, three, two, one. Attackers incoming. Defend objective A. Your strength. Bă, și aveam shift-ul. Hai că m-am băgat și eu. Cardio nimeni, salut frate. Hai că m-am băgat și eu la bătaie dacă e. Death comes. Tryharderiștii joacă pe Overwatch cu măcrii, cu de-astea, știi, de-ăștia care dă țintă și... Deci sunt tryharderiști și pe jocul ăsta, ca să nu ziceți că nu sunt. It's my curse. Defense point. Objective B. Activating the barrier. Огонь по готовности! Ce damage are Zarya nebuna? That which doesn't kill you makes you stronger. Trebuie să mă încălzesc, da. Să intru pe zonă. Hai băieții, băi, ne-a luat. Ne-a luat. Enemies in our orbit. Sper să nu casă. Ești, băi! Get my Hai, că... Am și jucat. 0 to 2. Switching sides. Prepare to attack. Select your hero. Da, nu știu, a fost ciudat. E și de comunicare, da. Dar
primul punct l-am pierdut că am fost noi prea în față, eu și cu Tracer. Și al doilea punct l-am pierdut că a venit peste noi. Nu prea merge Tripper Tracer, trebuie un altceva. Nu prea merge combinația asta Tracer Reaper. Sau ar putea să meargă, dar nu știu, nu ne-am concentrat. Nici eu aveam intrat primul match și nici el probabil, eu știu ce. Last minute check. Everyone squared away? Da, avem, da, e ok. Ar trebui să facem treaba, hai că vedem. Hai să ne revedem, hai să le arătăm că știm să dăm DPS. Hai băieți. Să nu mai râdă de noi, că acum cam ne-am făcut de râs așa DPS. Băi, ce mi-a dat-o sniperul, du-te de aici. Shield's holding. This time, I'll finish the job. I will protect the innocent. Get back. Meteor strike! Double kill. Back in action. Winston reporting. Helden sterben nicht. Clear the area. Shield's taken down. Огонь по готовности. Da, frate, am văzut ce heal mi-ați dat. Da, fratele meu. Să vai te dă DPS, dar mi-a dat heal, mama mi-a dat. I will not fail again. Bine că ți-ai luat Winston, că avem nevoie Get de into position. Winston. Avem nevoie de shield aici. Reinhardt era bun. I'm under attack. Ia uite. Cum să dau heal dacă n-am... Să dau damage dacă n-am I heal? will not fail again. Find their weakness and claim the objective. Turning defense into offense. Get back. Back in action. 30 seconds remaining. Time is running out. We must not fail. Clearing the area. Ai, frate, că era loc să-mi... În loc să-și ia healer și-a luat... Action. They have
healer tank. Ia-ți nene, Mercy, dragi, să facem treaba aici. Și-a luat-o pe Brigitte, care nu e un healer așa de puternic. E o combinație. Ia uite. Băi, m-a disperat Zarya aia. Du-te în Zarya, du pește prăjit. Dacă m-a disperat Zarya. Back online. Objective A captured. Commence attack on objective B. Ai! Group up here. I understand. Assemble at this location. Right away. Right away, let's go, baby. I am claiming the objective. Băi, frate. Mamă-i teroare asta. Back online. I require healing. Justice reigns from above. Hai că l-am dat și pe Reach the objective. Let's coordinate our efforts. Back in action. Meteor strike! The experiment is ready. 60 Time seconds. for a graffiti flux. Și disperați ăștia să moară tanțeta. Back in Group action. up with me. Come over here. Group up with me. Come over here. Acknowledged. 30 seconds remaining. We're going to lose. Press the attack. Helden sterben nicht. What? Group up with me. Ai, frate, cu heal-ul, de ce nu iei pe Mercy? Ai luat pe Brigitte ca să... Ce să fac, frate, eu? Nu pot să zbor, că nu pot să-mi ajungi cu heal-ul acolo la mine. Bine că ți-ai luat pe Brigitte. Să-mi dai heal. Cine-mi dă? Mama când zbor? Trebuie să stau pe jos. Ai, că a luat ăștia punct. Nu știu cum l-au luat, dar l-au luat. Nu știu cum l-au luat. Score 2-2. Switching sides. Prepare your defenses. Select your hero. Death walks among you. Only standing around while there's work to be done. Attackers incoming in 30 seconds.
What are you looking at? You are advised to move forward. 3, 2, 1. Este Star Skiller Forțichi. Defend objective A. Stay close to me and Bă, nici nu e OP, frate, nebunul ăsta. Hai că l-a murit cu nebunul ăsta. Încep să se plângă nebunii ăștia. Hai să văd stand și... A fost cerc. A fost cerc! Păi ce păcat că n-ai răbdare cu ouă ăla nebun. Nebunii. Houdini, ce faci, frate? Abia aștept, frate, să vină WoW Classic. Forțichi. Hai băieții că nu mai stau. Mulțumesc la tuturor care, mulțumesc tuturor care ați venit pe live. Vă respect, Forțichi. Alex, Cristian, Skiller, Houdini. Totul bine? Tu jucai cu ăla? Da, e tare. Este tare. Cu asta jucai tu. Uite-l aici unde ești. Cu Junkrat jucai tu. Cu asta jucai tu. Forțichi. Nu dai cu el. E șmecher rău ca damage. Rupe. Băi, aștept și eu să vină WoW, băieți, că până atunci nici nu mai am niciun interes așa pentru niciun joc în special. Sunt... Ia uite ce roată mișto are asta. What the fuck? Cine asta? Krampus. Ah, e ăla care a stricat Crăciunul, gen. Krampus. În weekend live-uri mai lungi? Păi când vine 27? Mamă, e de-abia... luni spre marți o să... Fuck, man. Până... Deci luni la ora 1 noaptea o să fie release-ul. 1, 2, 3... Nu mai e mult. Mai e puțin. Pe Golemag jucai. A, jucați pe Golemag. Păi de ce v-ați ales pe PvP nebunilor care sunteți? Și... Cum îi spune? Insanity tot pe Golemag este. Băi, voi cred că ați uitat cum este să fii... Și voi și Insanity. Cred că ați uitat ce înseamnă gank-ul pe Classic. Băi, eu eram gankat pe Classic în așa hal încât trebuia să ies să stau o jumătate de oră să nu mai joc ca să plece ăla de acolo.
și pe urmă nu aveai bani să te repari, nebunilor. Deci clasic nu e ca acum. Mă ganchează. Nu e, frate, dacă se pune unul pe tine, un rog care te face și n-ai ce să... Dacă nu trebuie să aștepți o jumătate de oră să plece de acolo, pe bune. Deci eu în Mist of Pandaria n-am mai suportat ganking-ul și am plătit să-mi schimb serverul, că eram pe Frost Main, un server cu mai mulți norvegieni erau, și era PvP și n-am mai suportat. Am rezistat atâtea expansiuni până în Mist of Pandaria și în Mist of Pandaria am zis, nu mai pot, frate, lasă-mă cu ganking, nu putem să fac quest-uri, nimic, mă ganca de draci mă lua. Dar în clasic e mai rău, când clasic te ține în gang cu o oră, nu mai scapi de acolo. Nu mai ai bani să te repari. Da, o să vedeți voi. Eu m-am dus frumos pe Miraj. Sunt pe Miraj PvE, pardon. Fac quest-urile liniștit. Pot să joc și PvP. Pot să joc Arena, Battleground. Dar când vreau eu, nu așa, unde îmi fac quest-ul, mă ganchează șobolanii. Treaba voastră. Nu, te bate direct. E PvP, e server PvP. Te bate direct, Houdini. Unde sunt eu este PvE. Adică dacă dau eu accept sau te bate direct, sare călare pe tine. Băi, nu, e nasol. E nasolă treaba, mai ales în clasic. Foarte rău e în clasic. Rogi în clasic te rupe. Nu mai te lasă să pleci. Poate nu faci level la fel de repede. Vine unul cu 5 levele peste tine, dar nu mai ai nici gol să te repari. Trebuie să ieși. Eu ieșeam din joc și așteptam o jumătate de oră. Când mă rugam să nu mai fie ăla acolo. Să pot să merg de acolo, că nu mai puteai să pleci, că trebuie... Și dacă te învii la Spirit, îți dă sickness, de la, ai văzut? Resurrection Sickness. Și când dai Resurrection Sickness pe Classic, îți dă minus 25%. Îți rupe tot ghirul și nu ai gol să te repari, n-ai nașpa. O să vedeți. Eu nu mai vreau, eu nu vreau PvP. Că a venit Insanity pe live când am rezervat numele. El cred că erai și tu. Și el a zis tot pe Golemag, dar eu nu vreau, nu mai vreau PvP. No, vreau PvP să mă bat eu când vreau, dar nu așa să mă gancheze lumea, e nașpa. Dacă vă place, Caterinca, o să-mi fac și eu un cont de la pe Golemag și să vin să vă ganchez, să vedeți cum este. Vin și îl ganchez pe Insanity până ia crizele. Băi, o să fie mișto oricum. Și PvP și PvE, Houdini, o să fie mișto. Nu contează serverul, contează experiența clasică. O să fie mișto rău. Abia aștept. Mai sunt câteva zi. Luni seara la ora 1 o să fie. Deci luni spre marți la 1 noaptea. Fuge câinile! Dogo! Mergem cu Warlock-ul și cu Rogu, dacă nu... Nu știu ce să zic despre asta, Houdini. Să vedem. Să avem destui player, da? Nu știu. Adică să meargă cum merge acum, cum merg alte jocuri din trend, nu cred. Dar să meargă așa ok, cred că ok o să meargă, dar nu foarte tare. Cât de cât da, cât de cât o să meargă, Houdini. Cred că o să meargă. Cât de cât da. Mai ales că am auzit că poți să-l joci clasicul fără să cumperi jocul, doar să plătești aia lunară. Tu ai zis sau cine a zis? Parcă tu ai zis, nu? Ar fi mișto așa, adică ar fi ușor. Dai 13 euro și joci direct. Nu mai trebuie să cumperi jocul cu 50 de euro. Dacă e... Nu. Ai o subscripție activă, indiferent pe care poți să joci. Le joci pe amândouă. Nu, că zice Houdini că trebuie să plătești doar subscripția fără să mai cumperi jocul. Da, plătești subscripția, abonamentul și le joci pe amândouă, și retail și clasic. Tare, interesant. Nu contează pe care îl plătești, pe retail sau pe clasic, le joci pe amândouă. Păi nu, da, tu n-ai niciun joc, nu? Și ce plătești? Păi da, trebuie să ai. Păi nu, că zice că nu trebuie să ai nimic. Păi și cum plătești abonamentul dacă n-ai jocul? La ce plătești? La mama? Nu știu, s-a făcut ceva pentru N-ai clasic. cum. Nu cred. Nu știu, o să vedem cum este. Eu am un joc, oricum nu mă interesează. A luat nociva abonament, ia uzi. Nu are jocul? Și a putut să-și rezerve numele. Deci merge. Bravo. Și el nu a cumpărat nicio asta, nu? Are nicio Are decât... N-are. Și are vreun expansion cumpărat vreodată? Are ceva? El n-a mai jucat înainte? Are clasicul, nu? Cumpărat. N-are niciun expansion, dar clasicul nu l-a cumpărat? Că a jucat, nu?
înainte. Nu are. Deci merge. Avea pe US. Aha. Deci înseamnă că merge. Foarte tare atunci. Doar plătești pe contul tău și aia. Da. E foarte tare așa. Poate vor o să-și mai cumpere și alți băieți. Și să joace și în România mai mulți. Ar fi tare, da. Poți să farmezi, dar nu poți să farmezi. De ce? Nu există tokenul pe Classic. Da, nu există token, da. Da, oricum e greu să farmezi. Îți ai acolo ca turbat o săptămână, 8 ore pe zi să farmezi un token de ăla. Ok, băieți, haide că am ieșit, v-am pupat. Mulțumesc, Houdini, pentru prezență. Abia aștept și WoW să ne jucăm, să ne distrăm. V-am pupat. Alex, mulțumesc pentru cadou pe Fortnite, Alex. Chiar e mișto rap-ul ăla și chiar mă uitam la el. E mișto. Mulțumesc frumos. Daniel, Cristian Oancea, noapte bună. Giner, GNI. Mulțumesc, Giner. Da, frate. Mai vedem, dar nu vezi că avem moderator deocamdată. Dacă te ții minte, că ești mai vechi pe canal. Fiți pozitiv și ne vedem în World of Warcraft. O să mai intru și probabil și până atunci câte un pic așa, dar nu știu. Că nu mai am chef de niciun joc, frate. Nici de Fortnite, nici de nu mai. Mă gândesc la WoW și nu pot să mai joc nimic ca lumea așa. Dar poate o să mai intru, să vorbesc cu voi așa un pic. Așa, băieții. Dar WoW de ăsta retail care este acum n-am răbdare să-l joc, că nu-mi place zona aia. E prea aglomerată, zona aia din... Nu-mi place. Mai mișto era în Zandalare acolo. Mai bine nu mai băga și mă jucam acolo în continuare, că mie îmi plăcea acolo. Mie îmi plăcea zona aia altă mai mult. Zack King, mulțumesc pentru abonare. Mie îmi plăcea mai mult în Zandalari decât în asta nouă. Și mai bine o lăsa așa cum era și mă jucam. Făceam questing, făceam drăci. Mulțumesc băieții, forțin, v-am pupat. Peace out și ne vedem mâine. Mergi și voi la Marian Florin. V-am pupat.